Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru această săptămână. Să vedem ce mesaje putem avea din partea cărților oracol și de tarot pentru fiecare zodie în parte, dar și din tranzitele astrologice. Vă rog tare mult de aici să luați doar lucrurile cu care rezonați și ce nu, să lăsați deoparte. Vă mulțumesc în primul rând tuturor celor care faceți parte din comunitate pentru tot sprijinul și suportul vostru, iar celor care sunteți aici pentru prima dată vă urez bine ați venit. Dacă rezonați cu mesajele, vă invit să vă abonați și să apreciați clipul, pentru că asta susține munca mea în algoritmul YouTube-ului. În primul rând, la nivel de previziuni se ia în calcul ascendentul, pentru că avem 12 case în astrologie, avem acea roată, iar ascendentul se regăsește în casa întâi. Atunci când vorbim despre zodia Berbec, vorbim despre cei care au ascendentul în Berbec, desigur că se vor regăsi aici și cei care au soarele în Berbec. Dacă menționez ceva de genul tranzitul lui Mercur prin Gemeni, nu înseamnă că nu vă privește pe voi în mod normal. Fiecare dintre noi la naștere are o amprentă unică la nivel energetic și planetele erau configurate într-o modalitate anume. Aceea este harta voastră natală. Peste această hartă natală, să spunem că la naștere ați avut Uranus în Săgetător, vin în tranzit planetele în acest moment și fac aspecte cu planetele din harta voastră natală. Acela este un horoscop personalizat. Altfel, astrologic vorbind, se iau în calcul tranzitele momentului prezent prin semnele zodiacului și casele astrologice. Când auziți un horoscop pe internet, marea majoritate veți rezona cel mai bine cu zodia ascendentului. Așa cum am spus, desigur că vă veți regăsi și cei care aveți soarele acolo, însă acuratețea cea mai mare este așa cum am explicat. Acum, să trecem la previziunile astrologice, urmând ca ulterior să vedem pentru fiecare zodie în parte, pe scurt așa, ce ne poate aduce energia. Una peste alta, energia acestei săptămâni este una destul de liniștită. Se schimbă sezonul din primăvară în vară, cel puțin în țara unde locuiesc, se schimbă și energia. Avem două aspecte de luat în calcul în această săptămână, respectiv dintre Mercur în Taur și Saturn din Pești, care se vor susține, vor avea un dialog benefic în această săptămână, dar și conjuncția dintre Mercur din Taur și Uranus din Taur. Concluzia este următoarea. Aceasta este o săptămână care implică deopotrivă și trecutul, dar și viitorul, pe Saturn și pe Uranus. Atât Saturn cât și Uranus guvernează la bază în astrologia tradițională semnul Vărsătorului, unde îl avem pe Pluton în această perioadă în retrogradare. Acea e energia extremelor despre care v-am vorbit, dar este și legată de noi la nivel de generație, dar și la nivel de umanitate. Avem de reevaluat niște lucruri, tot ceea ce ține de atașamente, tot ceea ce ține de codependență și de obsesii, tot ceea ce ține de vechi, care nu mai este de actualitate, tot ceea ce ține de vechi, toate lucrurile care nu mai sunt de actualitate, absolut toate lucrurile, fie că vorbim despre afaceri, locuri de muncă, relații, care sunt învechite, care nu mai merg la deal, nu mai puteți împinge acolo, cer atenția noastră, fie pentru a ne elibera, fie pentru a mai încerca să rezolvăm ceva, dar într-o stare de conștiență. Mercur este gândirea noastră conștientă, guvernatorul Gemenilor și al Fecioarei. Iar Uranus este octava lui superioară, maestrul și învățăcelul. În primă fază, pe 27 mai, Mercur îl întâlnește pe Saturn în Pești. Saturn face un ciclu prin semnele astrologice de 28-29 de ani, adică este neapărat nevoie să finalizăm ceva, pentru că Peștii sunt ultimul semn din zodiac și în funcție de hărțile voastre personale puteți regăsi, puteți vedea ce lucruri aveți de încheiat. În Pești vorbim despre a ne elibera, despre a înțelege. Peștii sunt ultimul semn și vin cu înțelegere. Pot fi chestiuni legate de
o situație care v-a izolat la nivel social sau v-ați simțit voi la nivel emoțional foarte apăsați, frustrați în ultima perioadă. Pot fi chestiuni medicale sau pot fi chestiuni legate de conștiința noastră. Este un semn al inconștientului colectiv, lucruri care se întâmplă la nivel personal, dar și global. Se încheie acum și evident că ne influențează tot ceea ce se întâmplă și la nivel mondial. Iar Mercur în Taur este energie practică. Saturn și Mercur în acest dans cosmic ne ajută cu idei foarte practice, soluții, răspunsuri foarte practice pentru întrebările din această săptămână. Saturn este un arhetip organizat, procedural, foarte structurat, iar Mercur în Taur foarte practic. Pot fi chestiuni financiare, pot fi chestiuni legate de materie primă, de bani, de proprietăți. Tot ceea ce ține de planul acesta material. În timp ce pe 31 mai avem întâlnirea dintre Mercur și Uranus. Saturn este trecutul, Uranus este viitorul. Bun, acum că am rezolvat lucrurile astea, vreau mai mult. Este o avalanșă de idei foarte bune. Saturn guvernează timpul, Uranus guvernează ideile, sensul. S-ar putea unii dintre voi să aveți un mic conflict cu timpul, însă veți vedea că prin energia dintre Mercur și Uranus veți găsi timp sau va trebui să vă faceți timp, să vă reevaluați lista de priorități și să găsiți timp pentru lucrurile care ard, care sunt importante, care necesită atenția voastră, pentru că acesta este momentul oportun în care să reușești. Pentru fiecare zodie în parte, desigur că va fi diferită energia, însă la bază energia este aceasta. Soluții pentru problemele tale, soluții foarte practice. Să vedem pentru berbec. Pentru voi această săptămână vine cu progres, cu foarte multe idei sclipitoare, activitate mentală intensă, cu planuri noi pe care vi le puteți face, pentru că veți găsi soluția corectă, soluția potrivită să le și puneți în aplicare. Este o săptămână care vă oferă vizibilitate atât la nivel de strategie, dar cât și la nivel de parte tactică. Vreau să fac ceva? Fac. Este o săptămână de acțiune pentru berbec care poate viza zona banilor, lucruri concrete, partea financiară, la nivel de stimă de sine, aveți încredere că reușiți, nu aveți impedimente, așa cum am spus, se deblochează niște situații, dar și la nivel de sănătate, dacă v-ați simțit cu energia cumva la pământ, dacă v-ați simțit obosiți în primul rând sau foarte somnolenți în această perioadă, uite că lucrurile încep să se miște pentru voi mai mult ca în săptămânile precedente. Iar aici avem prosperitate, jackpot, o șansă. Puteți avea parte realmente de o șansă unică sau de tot soiul de șanse, de întâlniri, de discuții cu oamenii din care să înceapă să crească ceva. Nu este vorba despre a planta semințele. Nu, acelea au fost plantate, iar pentru voi acum vedeți prima frunză. Puteți începe, da, lucrurile avansează mai lin, totul se așează cumva în puzzle foarte clar, fără ambiguitate. Pentru berbec această săptămână este una ușoară și la nivel profesional și la nivel financiar, dar și în relații. Ce aveți voi nevoie în această săptămână? Uite, să faceți apel la arhetipul Fecioarei, care este unul foarte organizat. Dacă am de făcut ceva în această săptămână, trebuie să fiu organizat, ordine și disciplină. Noroc, foarte multe șanse, 4 de monede. Este o săptămână în care foarte mulți dintre voi veți avea noroc, fie o oportunitate la nivel financiar, fie o ofertă de serviciu, ceva unde voi aveți ocazia acum să străluciți. 4 de monede este ca un cub, ca un cufăr, să spunem, de comori pe care voi ați stat și nu aveți cheia sau nu știați cum să deschideți. În această săptămână, modalitatea voastră foarte ingenioasă de a face lucrurile vă oferă practic calea către succes. Fie
ceva foarte stabil. Voi vă veți simți foarte organizați sau veți face lucrurile în așa fel încât să nu mai aveți un conflict cu timpul. Aveți fix experiența necesară să duceți la bun sfârșit planurile din această săptămână sau fix experiența necesară să treceți peste situații neprevăzute care pot apărea. Și cavalerul de monede. Puteți începe ceva. Este o șansă, este asul de monede pus în practică. Vă faceți intrarea undeva și o faceți într-o formă foarte glorioasă, adică și strategie și tactică înseamnă că puteți fi căutați din ce în ce mai mult, mai ales că la voi casa a treia se activează, comunicare mai multă, mai mult de muncă dacă sunteți antreprenori în zona afacerilor, vă vin idei despre cursuri, citiți, aflați informații, dar care toate construiesc. Și soarele. Soarele la voi în berbec este în exaltare și vine cu energie bună, cu sănătate bună, cu stare de sănătate mai bună, cu energie și vitalitate una peste alta, pentru că Saturn se regăsește în casa voastră a 12-a și acolo cumva pune restricții, să vă odihniți. Ei, în această săptămână energia cumva vă susține să vă duceți toate planurile la capăt. Dacă mergeți la un interviu, posibil acest răspuns să fie afirmativ și pozitiv. Dacă aveți un plan, dacă aveți o idee, aceasta poate lua contur pentru că fie vă găsiți parteneri în afaceri, fie pur și simplu cadrul acesta energetic vă susține pe voi să concretizați, să vedeți din mâinile voastre că iese ceva în această săptămână. Pentru alții dintre voi pot fi chestiuni financiare de genul mai mulți bani, evident, puteți multiplica ceva la nivel de resurse financiare. În zona relațiilor de iubire, energia este una foarte liniștită. Este una care vă ajută să nu luați decizii pripite și să nu aveți parte de conflicte. Pentru Taur, această săptămână poate fi ușor copleșitoare. Puteți avea parte de foarte multă activitate, de foarte multe interacțiuni pe mediul online sau discuții care s-ar putea să vă răpească din timp și să nu puteți concretiza neapărat niște lucruri. Dar în esență energia vă susține să rămâneți pe linia de plutire și să vă țineți de treabă. Exact așa. Este o energie care vă poate copleși pentru că există acest element de surpriză. Când unii puteți primi vești bune, alții puteți primi vești care să vă displacă, dar care în esență au ca sens protecția voastră. Dacă aveți niște impedimente sau nu sunteți lăsați să vă manifestați voi așa cum v-ați dori, toate aceste lucruri au un sens. Nu este timpul divin pentru anumite lucruri să devină concrete și să intre în rutina voastră. Mercur și Uranus acolo vă pot aduce niște idei foarte bune la nivel material despre cum să faceți voi să fiți mai stabili. Atenție că s-ar putea să apară și surprize de genul plăți la care nu v-ați gândit, treburi de genul acesta. Smaraldul și casa întâi în Taur. Este o săptămână în care să încercați să vă protejați voi la nivel energetic în primul rând și să rămâneți calmi. Să încercați atunci când traversați o situație să luați o decizie, dar din liniște, să nu vă grăbiți. Pe voi s-ar putea, pe unii dintre voi cel puțin, să vă sperie cumva energia, pentru că lucrurile se derulează într-un ritm foarte alert. Poate fi epuizare mentală, dar vestea bună este că relațiile sunt de durată, că puteți avea un sistem de suport în jurul vostru, oameni pe care să vă puteți baza. Lucrurile nu tind să ia chiar o turnură nefavorabilă. 4 de cupe, 9 de bâte și eremitul. Această săptămână nu vă trimite către luptă, nu vă trimite către acțiuni pripite, ci mai degrabă vă indică și vă transmite să rămâneți calmi și să încercați să vă protejați de agitație. Acestea sunt niște promisiuni de care poate cineva nu s-a ținut, niște proiecte pe care le-ați început și care nu au văzut lumina zilei, care în această săptămână pot
căpăta contur, pot deveni realitate, puteți manifesta ceva și această manifestare va aduce vouă o satisfacție personală. Însă, atenție că în procesul acesta vă puteți simți realmente epuizați. Atenție doar la sănătate și la oboseala psihică, mentală. Dacă așteptați o veste, dacă așteptați să comunicați cu cineva, în această săptămână se poate întâmpla. Eremitul de obicei înseamnă tăcere, izolare și smaraldul ne spune că se vindecă ceva. Cumva lucrurile încep să se îndrepte către viziunea pe care ați avut-o voi sau o aveți voi în această săptămână. Proiecte care pot fi realizate, doar că trebuie să ne orientăm pe treburile saturniene, pe procedură. Ceva în procedura voastră, ceva în rutina voastră s-ar putea să iasă ușor din context și acele lucruri să vă displacă, dar cu calm și disciplină reușiți, găsiți în voi puterea și experiența necesară să stabilizați situațiile. Iar alții dintre voi scăpați de o situație neplăcută, pur și simplu nu va mai fi nevoie să dați nicio explicație sau nu este o săptămână în care datorați explicații neapărat. Nu este o săptămână pentru justificat, din contră este o săptămână de echilibru interior, este o săptămână în care puteți călători în interes de afaceri sau puteți să vă conectați, reconectați cumva cu cineva cu care înainte ați avut un conflict sau nu ați comunicat deloc. Pentru Gemeni, această săptămână este una importantă și una bună. Foarte mulți dintre voi s-ar putea să aveți acest mic conflict cu timpul, în sensul că aveți foarte multă treabă, sunteți foarte căutați, sunteți implicați în foarte multe proiecte sau treburi administrative deodată și cumva energia vă susține sau vă ajută să nu vă grăbiți. Veți găsi timpul, veți găsi resursele să vă puneți planurile în aplicare. Este o săptămână în care să nu luați decizii pripite. Indicat este să nu vă grăbiți în nimic din ceea ce faceți. Nu luați decizii pe moment. Dați-vă timp sau cereți termene de amânare sau încercați să obțineți cumva mai mult timp pentru punerea în practică a ideilor pe care le aveți. Poate fi copleșitor pentru voi pe casa întâi acolo cu Jupiter și cu Venus și cu Soarele în acest moment, dar veți avea și rezultate foarte bune în ceea ce v-ați propus. Este foarte multă comunicare, dintr-o dată toate lucrurile vin pe capul vostru, ceva de genul, dar veți găsi o modalitate prin care să vă echilibrați programul. Basmul și casa 7-a în Rac. Este foarte important să vă bazați în această săptămână și pe intuiție, să aveți grijă să nu vă grăbiți în luarea deciziilor când vine vorba despre contracte, despre interacțiunea cu ceilalți, despre semnarea noilor contracte sau despre mici conflicte care ar putea apărea în relațiile voastre. Pentru Gemeni, această săptămână este despre imposibilul devine posibil, dar toate în timp divin. Dați-vă timp, analizați foarte bine înainte ceea ce vreți să faceți, pentru că veți reuși indiferent de obstrucțiile sau blocajele care pot apărea. Unii dintre voi veți afla ceva ce vă bucură foarte tare sau veți avea un rezultat pozitiv la locul de muncă sau în rutina voastră, pur și simplu. Sunteți cumva liberi să alegeți, dar nu vă grăbiți. Asul de spade, pajul de monede și 9 de cupe. Exact cum am spus, vouă cumva vă vor merge lucrurile în această săptămână conform planului, așa cum v-ați propus. Ideea este până la linia de finish să nu cădeți prăbușiți pentru că nu mai aveți energie. Atenție la semnarea contractelor. Unii dintre voi veți avea niște oportunități remarcabile în această săptămână să atingeți succesul.
în funcție de ce înseamnă succes pentru voi, o situație care se concretizează, un răspuns afirmativ sau o dorință îndeplinită. Vorbim aici despre o discuție care se întâmplă așa cum v-ați imaginat sau așa cum vă doriți voi, pentru că așa este corect să fie. Și la nivel de relație de iubire, cumva în această săptămână, gemenii au parte de sprijin, de suport, găsesc sprijin în partenerii lor dacă au o relație stabilă sau puteți întâlni pe cineva dacă sunteți singuri. Este o energie care vă ajută să rămâneți pe linia de plutire, să nu vă scufundați foarte tare într-o stare emoțională amplificată sau exagerată, pentru că scopul acestei săptămâni pentru voi este acela de a vă ajuta să vă extindeți. Jura că această săptămână vine cu foarte multă activitate în zona grupurilor de oameni. Cumva fie voi veți fi căutați pentru sfaturi, fie voi veți tinde așa să mergeți să vă afiliați cu niște oameni sau să căutați compania unor oameni de la care aveți de învățat. Este o săptămână aglomerată care pe unii dintre voi vă poate copleși într-o oarecare măsură, dar care vă poate ajuta și să puneți acum bazele concret unor lucruri noi la care v-ați tot gândit. Unora dintre voi sau tuturor sub acest arhetip, cumva lucrurile nu vă convin, este ceva ce considerați voi că trebuie schimbat. Și da, energia din acest moment vă ajută să treceți de la ceva vechi, de la o rutină veche, de la o plictiseală, să spunem, către ceva nou care vă stârnește vouă mentalul, vă vin idei mai creative și simțiți că această noutate vă susține la nivel energetic. Și avem aici sărbătoarea. Este o săptămână în care puteți sărbători un proiect nou, faptul că intrați într-un grup de oameni noi sau cunoașteți pe cineva sau vă reuniți cu cineva de la care aveți de învățat sau cineva vă caută pentru experiența voastră de viață și asta vă face bine la nivel de stimă de sine. Este o organizare a unor evenimente sau se încheie ceva. Avem aici cuvântul a absolvi. Se încheie o situație care a persistat o perioadă de timp în viața voastră și vă eliberați de acel stres, de acea povară. Pentru unii dintre voi poate veni această săptămână cu recompensă, fie la nivel financiar sau la nivel profesional, cu o diplomă, cu ceva aplauze, meritele voastre sunt recunoscute. 7 de cupe, pajul de spade și 10 de bâte. Exact cum am spus, la nivel social este ceva ce nu vă convine și simțiți nevoia să vă schimbați locul pentru a vă schimba norocul. Ideea este să lansați această intenție în univers și să vă doriți să faceți această schimbare pentru că ea va fi una foarte benefică. Cumva lucrurile la care vă gândiți voi acum și care vă displac se pot încheia. Puteți ajunge acolo unde vă doriți voi, dar trebuie să luați această hotărâre de a elimina voi obstacolele din calea voastră. Voi sunteți un semn cardinal până la urmă care acționează. Acționați voi la nivel intuitiv și emoțional, dar această săptămână vă indică faptul că ar trebui să acționați ca un berbec. Dați voi startul, faceți voi ceva, inițiați voi ceva. Dacă sunteți confuzi, documentați-vă voi, faceți voi un prim pas către lucrurile pe care vi le doriți, pentru că, uite, aici cineva inițiază. Și indicat este să inițiați voi pentru că veți avea succes, cel puțin în această săptămână. Altminteri s-ar putea să rămâneți în continuare prinși în această energie de tip corset, unde simțiți că nu mai aveți aer, că nu vă convin lucrurile cum sunt așezate în pagină pentru voi și în continuare să rămâneți acolo. Energia vă susține și vă ajută să faceți un pas înainte și este un pas important pentru viitorul vostru. Afară cu vechiul, hai înăuntru cu noul, ceva de genul acesta este această săptămână setată energetic pentru voi. Să reușiți să inovați, să reușiți să începeți ceva nou. Și dacă vorbim despre o relație de iubire, dacă această relație a stagnat, nu știți ce se întâmplă, nu mai știți nimic sau nu știți ce vreți, este o săptămână prin care să vă dați seama ce vreți sau să
vă convingeți, să inițiați o acțiune și să vă convingeți dacă mai merită să rămâneți aici, pentru că altfel vă consumă energetic. Pentru Leu, această săptămână este una activă, mai ales în sfera relațională. Veți fi căutați sau pur și simplu voi aveți acum un sens, un scop care se transformă într-o acțiune și în succes. Această săptămână este despre reluarea unor proiecte. Ați avut cândva niște idei foarte bune și nu v-ați putut manifesta sau nu ați fost lăsați, ați avut impedimente din cauza timpului, din cauza cuiva care este o autoritate sau voi sunteți o autoritate și cumva nu v-ați permis să faceți niște lucruri anume. În această săptămână puteți începe să faceți lucrurile acelea. Este o săptămână de remedii pentru voi, este o săptămână care va aduce popularitate, este o săptămână care va aduce la nivel de relații foarte multă atenție pe voi, este reflectorul pus pe voi și puteți beneficia din plin de această energie pentru a vă pune la punct viața acolo unde vă interesează pe voi cel mai tare. Familia și relația sau casa voastră, o decizie importantă care are legătură cu spațiul locativ, cu proprietățile voastre sau cu familia voastră. Este o săptămână poate pentru a face ceva care vizează familia, niște decizii care implică familia voastră sau poate ați fost ocupați foarte mult timp cu familia și nu ați mai putut străluci. Leul s-a transformat într-un bursuc și a trebuit să stea în vizuină. În această săptămână, leul redevine leu și se urcă pe stâncă. Aveți un cuvânt de spus sau va fi foarte important să vă păstrați voi luciditatea și să luați niște hotărâri foarte pragmatice care vor atrage după sine niște rezultate absolut remarcabile pentru voi și pentru familia voastră. Energia vă susține în zona aceasta a relației cu familia, vă susține să fiți foarte organizați și să materializați. Este o săptămână foarte bună pentru leu, pentru a materializa. Faetonul, o săptămână de progres. 9 de cupe. Și eremitul. Este o săptămână în care lucrurile se deblochează pentru că aveți experiență. Este o săptămână prin care puteți să puneți în practică lucrurile pe care vi le doriți. Este o săptămână în care puteți face ceea ce vă doriți pentru că veți avea timp și veți avea spațiu să acționați, să vă desfășurați după voia sufletului vostru. O săptămână de progres care va aduce o bucurie. Ceva bun se întâmplă în zona aceasta a relațiilor sau în zona aceasta a familiei, dar și la nivel social, așa, pentru că vine cu foarte multă popularitate. Poate ați fost într-o oarecare măsură constrânși la nivel social sau izolați într-o oarecare măsură pentru că a trebuit să vă ocupați de alte lucruri față de cele către care v-ați fi îndreptat atenția în mod normal și iată că această săptămână vă ajută pe voi să vă manifestați la nivel de suflet dorința. Intrați în rezonanță cu ceea ce vă doriți voi și este o săptămână liniștită și de succes care aduce după sine progres în activitatea voastră, în relațiile voastre. Pentru Fecioară, această săptămână este una plină de activitate. Este o săptămână foarte bună care vă oferă și vă susține spațiul și cadrul potrivit pentru ca voi să treceți la treabă, să faceți lucruri. Este o săptămână care ar avea ca și afirmație potrivită, da, fac. Hai să încep. Sigur, fac. Ca și când acum vă treziți la viață. Dacă înainte ceva nu funcționa, nu s-a putut face pentru că n-a fost momentul potrivit, în această săptămână puteți observa că lucrurile încet încep să meargă și nu mai sunteți prinși în acea roată în care lucrurile se petreceau mereu la fel, ci aveți parte de noutate, vă revine cheful de viață, se întâmplă ceva entuziasmant în viața voastră, vă revine pur și simplu cheful la viață. Uite, bucurie și satisfacție la nivel personal. Libertatea de a face lucrurile pe care vi le doriți, mai ales dacă v-ați simțit în ultima perioadă constrânși în anumite privințe. Este o săptămână foarte bună în care lucrurile la care voi vă uitați, aspirațiile voastre
capătă sens, capătă contur, vă simțiți mai aproape de rezultat. Încep încet să se așeze lucrurile, atât că aici Saturn vă indică faptul că trebuie să fiți foarte organizați și foarte maturi, să vă asumați un anume rol în viață, la serviciu. Acea asumare aduce după sine succesul pentru voi în această săptămână. Aduce o lejeritate anume, este mai lipsită de stres. Trei de bâte, moartea și asul de monede, exact cum am spus. Ceea ce așteptați să se întâmple, se întâmplă. Lucrurile capătă sens, vă treziți la viață, apar oportunități, gândurile voastre, intențiile voastre din trecut pot acum lua amploare, pot căpăta formă în viețile voastre, puteți să vă găsiți un serviciu, puteți fi apreciați, puteți încasa niște bani unii dintre voi sau pur și simplu, dacă sunteți singuri, uite că pot apărea aici niște lucruri de genul 9 de cupe, dorința de a avea pe cineva alături și uite că în sfârșit se întâmplă acest lucru într-o formă foarte tradițională, fără a fi plină de surprize și de necunoscut această interacțiune. Nu este o săptămână pentru ambiguitate, ci din contră. Ceea ce tu aștepți cumva se poate îndeplini, mai ales dacă tu ești pe o vibrație potrivită pentru lucrul respectiv. Șanse noi, oportunități noi la care te-ai tot gândit, care au fost blocate anterior, dar pentru că nu era momentul potrivit, acum vin către tine. Pentru balanță, această săptămână este una de progres, dar este una de progres susținut de consecvența și perseverența voastră. Puteți ajunge acolo unde vă doriți, puteți să vă îndepliniți scopul, puteți să vă atingeți în această săptămână punctele pe care voi vi le-ați setat la început, atât că s-ar putea în acest proces să fie nevoie de un efort susținut care vă poate epuiza. Există un cost aici, există un sacrificiu, dar este un sacrificiu de genul număr maestru 22. Pentru a putea să am ceea ce îmi doresc, trebuie să muncesc, indiferent ce înseamnă asta sau indiferent cât de mult. Și uite, avem semnele fixe, să fii dedicat, cu ochii pe rezultat, pentru că poți obține ceea ce îți dorești. Simți cumva o creștere și la nivel financiar, dar și la nivel general în viața ta. Șansa este de partea ta. Vezi, riscul în această săptămână este acesta al oboselii, al supra-solicitării, dar merită. Ăsta este răspunsul potrivit pentru voi în această săptămână. Recomandarea energiei este să folosiți arhetipul copilului. Este o săptămână prin care dacă luați voi lucrurile ușor, indiferent de ce vă costă la schimb, veți vedea că nu vă veți simți totuși chiar atât de epuizați. Încercați să faceți din această săptămână o joacă. Pentru că Săgetătorul care este aici este un arhetip destul de îndrăzneț, el explorează așa foarte mult. Mergeți înainte și încercați să vă detașați de ceea ce nu vă convine, pentru că știți cum fac copiii, când li se spune nu, ei tot fac ceea ce vor, chiar dacă nu este rezultatul pe care și-l doresc. Cavalerul de bâte, curaj înainte, 9 de spade și 2 de spade. Mergeți înainte către lucrurile pe care vi le doriți, atât că s-ar putea să fie o săptămână în care să vă simțiți obosiți spre final, dar merită. Cumva aceasta este o săptămână prin care puteți obține foarte multe lucruri și să vă setați așa un obiectiv foarte pragmatic și foarte realist, să spuneți ok, în săptămâna asta fac totul și ulterior văd o cale prin care să mă regenerez. Cu cât ești mai hotărât, cu cât ești mai conștient de faptul că doar prin consecvență și perseverență obții niște lucruri, cu atât mai bine și cu atât mai ușor vei depăși această săptămână. O șansă de reconectare cu cineva din trecut, pentru care te-ai stresat. La nivel de relații s-ar putea să fiți foarte ocupați și să nu aveți foarte mult timp de interacțiune așa emoțională, însă faceți ceea ce trebuie și faceți lucrurile în funcție de lista voastră de priorități, pentru că veți vedea că ulterior toate se așează
cel mai bine, cât se poate de bine pentru voi. Scapi de un stres. Cumva este o săptămână care îți spune că dacă tu faci ce trebuie în săptămâna asta, lucrurile de care ți-e frică pleacă din viața ta, se dizolvă, îți învingi cele mai mari frici, dar merită. Pentru Scorpion, aceasta este o săptămână de conștientizare și anume, cumva unii dintre voi vă dați seama că acest joc trecut și viitor pentru voi este foarte important. Acum, în momentul prezent, s-ar putea unii să aveți o conștientizare de genul, uite, lucrurile pentru care m-am stresat foarte tare săptămâna trecută, acum s-au rezolvat și aș putea să încep să nu mai iau lucrurile atât de personal sau să nu mă mai stresez atât de tare peste limită, pentru că până la urmă lucrurile se rezolvă și eu rămân cu stresul. Stresul ăla se depune și el acolo și este o lecție pe care o puteți învăța în această săptămână pentru că vă eliberați de stres. Cumva se așează săptămâna ca un fel de maestru pentru voi, astfel încât să vă dați seama că foarte multe dintre lucrurile care v-au stresat sau v-au necăjit anterior nu meritau atenția voastră la un nivel poate atât de profund, sau este o săptămână care vă spune fără extreme, fără extreme. Mercur în Taur este fix în opoziție cu semnul vostru. Asta înseamnă, uite, m-am stresat inutil, totul se rezolvă, chiar dacă eu mă stresez, chiar dacă eu nu mă stresez atât de tare. O săptămână pentru liniște, o săptămână în care te eliberezi de stres și o săptămână în care te conectezi cu bucuria vieții. Se întâmplă lucruri frumoase, se întâmplă lucruri care te fac să zâmbești realmente. Este pentru voi o săptămână ușoară și este o săptămână de regenerare, sau în care ar trebui voi să vă regenerați pentru că începe ceva, se întâmplă niște lucruri care vă fac să zâmbiți, totul e culoare. Săptămâna asta nu mai este alb și negru. Soarele, steaua, regele de spade, am văzut soarele. Este soarele pentru voi. Uite, cavalerul de cupe. O săptămână în care veți vedea că un pic de detașare nu strică și veți vedea ce bine vă face să vă implicați emoțional doar în lucrurile care sunt cu adevărat importante. Energia lui Jupiter aici în Gemeni și energia Soarelui, dar și a planetei Venus, vă aduc o ușoară jovialitate, atenția către niște lucruri, către niște informații sau pur și simplu niște gânduri care acum vă vin, capătă formă. Se conturează o situație foarte avantajoasă pentru voi. Și la nivel de relații veți vedea că nu este un capăt de țară situația în care vă regăsiți și că poate fi loc de mai bine. Întotdeauna există loc de mai bine, dar această săptămână are această amprentă ușoară prin care luați această hotărâre sau vă convingeți voi pe voi singuri că lucrurile au sens și că lucrurile până la urmă întotdeauna se rezolvă. Puteți primi niște vești bune, este gândul către viitor, hai să mă gândesc către viitor, vă entuziasmează ceva, poate o călătorie, poate să petreceți timp cu familia, aveți foarte multă amprentă aici pusă pe spațiul locativ, pe casa voastră, poate vă vizitează nepoții, poate este o săptămână în care trebuie să acordați importanță copiilor, poate relația cu ei v-a stresat. Nu este niciodată un capăt de țară, nu este niciodată graniță. Zidurile pe care noi ni le punem acolo sunt propriile noastre așteptări. Așadar, în această săptămână, cu cât renunțați mai repede la așteptări, cu atât vă va fi mai bine. Lumina, uitați-vă efectiv după lumină, lumina de la stea. Se întâmplă ceva, luați partea bună sau încercați să mergeți dincolo de evenimentul respectiv și să vă gândiți dacă și ce am avut anterior s-a rezolvat și acest lucru se rezolvă. Nu trebuie să mă las pradă melancoliei sau stresului în acest moment, pentru că totul este trecător. Cavalerul de cupe vine cu o infuzie de energie bună, vești bune, vești surprinzătoare, declarații frumoase, vorbe bune, sprijin din partea familiei. Este o săptămână
care schimbă așa cumva energia pentru voi în bine. Pentru săgetători este o săptămână liniștită, dar este o săptămână în care vedeți primele roade ale muncii voastre. Pentru că săgetătorul este în tarot asociat cu roata destinului, este ca și când se oprește puțin timpul sau vă opriți voi din ceva anume și începe să vedeți un progres, un rezultat concret, palpabil al muncii voastre. Pot fi bonusuri, pot fi prime, pot fi laude pe care să le primiți. Vă îndreptați către ceva foarte stabil pentru că ați fost perseverenți și consecvenți. Niște proiecte la care poate ați lucrat îndelung și au fost blocate, acum se pot debloca. Niște idei pe care le-ați avut, acum se pot pune în aplicare. Iarna. Iar acest lucru înseamnă înțelepciune. Veți vedea că lucrurile la care ați lucrat voi în ultima vreme ies în lumina zilei, devin reale, devin concrete, devin posibile. Vă ajută cineva, vă dă o mână de ajutor pentru a pune în practică o idee pe care o aveți și o echipă, vedeți, un parteneriat, cineva vă ajută, vă îndrumă. În această săptămână veți găsi îndrumare. Fie că aveți de lucrat cu autoritățile, fie că vorbim despre credite, fie că vorbim despre niște lucruri la care vă tot gândiți voi, care vă apasă pentru viitor, în această săptămână cumva capătă sens. Nu veți fi singuri în asta. Energia acestei săptămâni se aliniază în interesul vostru suprem. Lucruri concrete. Uranus, pe care le regăsim aici, vă ajută să veniți cu idei unice, idei originale, pe care poate nu le aveați înainte, de a rezolva ceva și rapid. Iar soluția aceea este una pe termen lung, este una de durată. Saturn vă oferă acum șansa, după foarte mult timp alocat unor direcții, unor proiecte, unor lucruri la care ați lucrat, să culegeți roadele. Atenție la mici surprize, orice ar însemna asta pentru voi. Dacă vă regăsiți în situații de ultim moment, cereți ajutorul pentru că îl veți primi. Lumea, înaltul preot, Cavalerul de cupe. Exact cum am spus, este o săptămână care vă aduce satisfacție personală. Se încheie niște situații, culegeți niște roade, primiți niște răspunsuri oficiale, lucruri concrete. Culegeți roadele concret, primiți salariu, primiți niște bani, faceți niște lucruri, faceți niște cumpărături pentru care ați economisit. Sunt lucruri concrete, dar care sunt de durată. Înaltul preot și Cavalerul de cupe aici vin cu stabilitate la nivel de relații. Se încheie o așteptare, poate am așteptat prea mult, poate lucrurile n-au funcționat bine. Începând cu această săptămână, pot vedea concret și real viața, pot vedea concret și realist situația în care mă aflu și cumva îndepărtez stresul, pentru că, uite, aici am parte de confort, aici am parte de viață bună, de lucruri bune. O veste bună, poate fi o promovare după multe examene, poate fi după multe încercări, ceva ce acum se întâmplă, este o realizare. După multe încercări se încheie ceva. Se încheie o perioadă de probe, de teste, sau poate voi a trebuit să faceți de multe ori același lucru și uite că în sfârșit, oficial, ajungeți la linia de finish, de final. Se întâmplă lucrurile și culegeți roadele și sunt cuvinte frumoase, poate fi o relație de iubire, poate fi aplanarea unui conflict, poate fi o cerere în căsătorie pentru unii sau puteți cunoaște pe cineva. Aici este vorba despre experiență. Aveți experiența, spuneți în practică niște lucruri la care ați tot lucrat. Sau pur și simplu aveți experiență și trebuie să aveți curaj să mergeți înainte. Iar pentru alții dintre voi a venit vremea să ieșiți din zona de confort pentru că aveți experiență, să faceți ceva mai mult. Pentru Capricorn, această săptămână este despre progres. Progres pe planul profesional, progres pe toate planurile. Dacă lucrurile înainte nu au fost foarte vizibile pentru voi, dacă ați simțit că lucrurile nu au avansat la fel de repede ca până acum, începând cu această săptămână puteți vedea o schimbare, o diferență notabilă între cum a fost până acum și cum poate fi de acum înainte. Guvernatorul vostru va face acel aspect favorabil cu Mercur în Taur.
foarte multă seriozitate vă duceți la bun sfârșit niște planuri. Poate fi la nivel financiar sau poate fi la nivel de carieră. Voi puteți fi susținuți pe partea aceasta de sănătate în acest an sau ar trebui cumva să vă reevaluați rutina. Dacă există acolo ceva ce vă displace, acesta este un moment prin care să începeți să vă schimbați rutina pentru a vedea progres în ceea ce vă doriți voi. Experiența voastră vă ajută și vă susține în demersurile pe care doriți acum să le întreprindeți. Sau să învățați dintr-o situație, dacă nu a funcționat ceva într-o relație de iubire, în relația voastră de cuplu, dacă tot aveți parte de aceleași lucruri, acesta este un moment de concluzie. Bun, și acum ce fac? Am experiența asta, astea sunt faptele, faptele vorbesc de la sine, trebuie să schimb ceva. Ia uite, roata karmică și casa Scorpionului. Cumva unii dintre voi puteți să achitați niște datorii pentru că aveți experiență sau aveți niște bani pe care acum îi puteți aloca așa cum vă este vouă cel mai util și favorabil. Este o deschidere către viitor foarte bună, susținută, după cum am spus, de experiența voastră, o foarte mare șansă. Noroc, șansă, oportunitate poate apărea în această săptămână pentru voi, pentru progres. Uite, înțelepciunea și antrenamentul tău de până acum, experiența ta de viață de până acum te ajută să pornești în ceva nou sau să pornești ceva nou. Dar trebuie să fie o schimbare de-a ta, se închide un ciclu de nou aici. Este o închidere. Tu trebuie să faci ceva. Ai o șansă foarte mare să nu-ți scape. 7 de bâte, justiția și pajul de bâte. Poate apărea în viața ta cineva dacă ești singur, la nivel de relație. Aici, dacă există tensiuni, a venit vremea să devii conștient de ele, să nu mai ascunzi mizeria sub preș, ci să-i scoți în lumină toate lucrurile astea, să vorbești. Pentru că acesta este momentul ca nimeni să nu sufere, ca niciunul dintre voi să nu iasă șifonat din poveste. Dacă vrei să revină cineva aici, acea persoană nu poate reveni până nu-și învață lecția. Dacă v-ați învăța lecția, atunci vă puteți reuni. La locul de muncă, s-ar putea să fie nevoie să depui un efort în plus susținut, dar asta îți deschide ție oportunitatea altor venituri. Fie a venit vremea să investești în ceva astfel încât să ai niște venituri pasive. Iar la nivel de sănătate, atenție, da? Pentru că s-ar putea să neglijezi ceva. Trebuie schimbat ceva în rutina ta. Acesta este timp divin, intervenție divină. Ai o șansă, nu o irosi. Pot fi diverse aici domeniile și zonele unde această șansă poate apărea pentru tine, însă ideea este că ceva util și bun pentru viitorul tău apare acum. Începe ceva nou care în viitor te ajută pe tine foarte mult. Trebuie doar să fii deschis și conștient de ceea ce se petrece în jurul tău și să vezi lucrurile bune din viața ta. Pentru vărsător, această energie poate fi destul de intensă în această perioadă, așadar atenție la gânduri. Ambii guvernatori, atât Uranus cât și Saturn, îl întâlnesc pe Mercur. Și este vorba și despre zona de confort, despre faptul că poate ai același tipar prin care operezi la nivel de rutină sau aceeași mentalitate de foarte mult timp și trebuie ceva introdus nou aici. Saturn este vechiul, Uranus este noul. Trebuie o schimbare. Ceva nu funcționează poate sau te întrebi de ce anumite lucruri nu funcționează. Pot apărea niște schimbări la nivel financiar, poate apărea o surpriză, o creștere la nivel financiar. Trebuie doar să intenționezi tu să schimbi aceste lucruri și să devii conștient de mediul tău înconjurător. Cumva în această săptămână poate deveni foarte vizibil pentru tine ce este cel mai important, care sunt prioritățile și pentru ce te dai jos din pat dimineața. Și acele lucruri îți vor da vizibilitate și către viitor și către ce poți face nou acum pentru a avea o viață foarte bună. Smaraldul.
niște lucruri care încep să se miște pentru tine, în favoarea ta. Poate veni vremea să pui banii, indiferent cât de mult sau cât de puțin, să lucreze pentru tine, nu tu pentru bani. Este o săptămână pentru vindecare, este o săptămână pentru regenerare energetică și pentru vindecare la nivel medical, dacă aveți ceva provocări. Și o săptămână pentru progres. O săptămână în care să îndrăsnești, să ieși din zona de confort, realmente. Jupiter este în Gemeni și Jupiter va veni cu foarte multe idei, cu foarte multă teorie, să pui teoria în practică, să nu lași pe mâine ce poți face astăzi. Poate să faci planuri de călătorie săptămâna asta sau poate ai parte de o discuție care implică un proiect nou, un plan de afacere. Ideea este că te poți îndrepta către o viață foarte prosperă. Doar trebuie să ieși din zona de confort. Uite, asul de monede, o șansă, noroc, magicianul, foarte bine. Și spânzuratul întors. Ești prins aici între stânga și dreapta, ești prins aici între Saturn și Uranus. Saturn este în pești și îți spune, uite, ai experiența asta de viață, asta s-a întâmplat până acum, ce faci? Și aici este fix aspectul dintre Saturn în pești și Mercur în Taur. Foarte pragmatic și foarte clar, foarte concret, cu modul de a gândi de până acum, asta se poate întâmpla, asta ți-e viața. Vrei mai mult, trebuie să schimbi modul de a gândi și să ieși din zona de confort. Să mergi la niște studii, să te documentezi, să citești mai mult, să înveți ceva nou, pentru că te îndrepți către abundență. Viața ta poate fi foarte prosperă. La nivel de relații, se vindecă ceva, poate apărea cineva în viața ta sau relația dintre voi se poate îmbunătăți, atât că trebuie să discutați. Să vorbim nu-i tot una cu a comunica. Noi vorbim mult, dar fără sens de multe ori sau lucruri de suprafață, superficiale. Trebuie să începem să comunicăm mai mult. O șansă, materializezi ceva, ești dintr-un blocaj, te poți conecta cu cineva cu care nu ai mai vorbit de mult. Vântul schimbării îți aduce ție aici o șansă, ceva foarte norocos și foarte benefic în această săptămână sau începând cu această săptămână, se țese cumva această plasă de siguranță pentru tine și se creează în jurul tău un sistem de suport care te ajută să te miști, să începi să faci lucrurile la care te tot gândești. Bani, șansă nouă de serviciu dacă nu ai avut până acum sau îți poți schimba locul de muncă. Dacă ești într-o relație de mult timp și vrei să o oficializezi, se poate întâmpla începând cu această săptămână sau într-o călătorie cât de curând. Pentru pești, această săptămână poate fi una destul de încărcată energetic, care să vă obosească puțin, dar lucrurile nu par să fie foarte tare ieșite din context, pentru că ai capacitatea să depășești orice provocare ar putea apărea. Poate fi genul de energie care să vină cu totul deodată sau când credeai că te-ai liniștit puțin, uite, mai apare ceva. Pot apărea surprize foarte benefice, mai ales dacă până acum ai fost așa într-o stare de confuzie și ai tot avut parte de ambiguitate în viața ta. Pot căpăta lucrurile foarte mult sens în această săptămână pentru că este necesar să te eliberezi de ceva. Și vei vedea foarte clar, foarte punctual lucrurile care te încurcă. Saturn, care se regăsește în pești, face acel sextil, acel aspect favorabil cu Mercur din Taur și vor fi lucruri foarte clare. Aici, un pic de atenție la cheltuieli, să nu cheltui decât pe lucrurile care sunt absolut necesare, spre exemplu, în această săptămână. Să vedem. Și te poți odihni mai mult. Poți încerca să te odihnești mai mult. Saturn vine cu restricții, iar dacă ceva nu a funcționat pentru voi până acum, este pentru că ați fost feriți. Este nevoie ca lucrurile să fie realiste. Și avem aici niște chestiuni legale sau niște lucruri care se îndreaptă pentru tine și în favoarea ta. Progres acolo unde înainte aveai impedimente, blocaje sau nu ți era clar ce ai de făcut sau cum poți soluționa. Este o săptămână pentru a soluționa lucruri foarte practice. Este o săptămână în care atenția ta va fi cumva îndreptată către casă, pentru că aici prioritatea este cea mai mare în acest moment prezent. Niște decizii foarte importante s-ar putea să fie necesare sau să fii tu acum împins de la spate să iei niște decizii, dar pe care va trebui să le analizezi foarte bine înainte. Și steagul. 6 de băte. Săptămâna se încheie cu succes.
Sau uite că de acum te vei elibera de niște provocări pe care le-ai tot avut și va fi foarte bine așa. O decizie foarte corectă, un parteneriat foarte corect, o discuție care îți întoarce beneficii, soluționezi ceva, rezolvi niște probleme cu autoritățile și lucrurile gata, sunt gata. Este o săptămână în care rezolvi lucruri concrete, în care ai parte de o soluție, de o victorie, de o șansă colosală. Este o săptămână în care poți avea parte de lucruri concrete, de concluzii pe care poate le aștepți. Regele de spade, 9 de bâte și faetonul. A mai apărut așa la un semn. Cred că la rac. În fine. Abilitatea de a fi foarte rațional, capacitatea ta de a fi foarte rațional și de a te uita la istoric. Dacă lucrurile nu au funcționat până acum, pentru a putea reuși, trebuie să schimb ceva. Deci mă uit la experiența mea de până acum și văd ce a mers, ce nu a mers. Dacă situația nu funcționează pentru mine, schimb ceva și este o abordare ca cea a arhetipului vărsătorului, lipsită de atașamente. Nu mă atașez nici de oameni, nici de locuri, nici de joburi. Îmi dau seama că este un serviciu, că asta este doar o casă, dar pe care o pot schimba și fac lucrurile astfel încât să progresez. Ai parte de progres, de deblocare dintr-o situație care te-a stresat, foarte mult stres, foarte multă oboseală. După cum am spus, când credeai că îți găsești liniștea, mai poate apărea ceva, dar este pentru ca tu să progresezi, pentru ca tu să ajungi acolo unde îți dorești. Poate ai avut parte de conflicte, de discuții în casă, cu familia, în relație, cu un partener de care te-ai despărțit. Lucrurile cumva se așează în povestea asta așa cum îți este ție cel mai bine. Poate nu cum vrei, dar așa cum îți este ție cel mai bine. Poți comunica cu cineva acum, nu o lua personal. Fiecare om are provocările proprii. Ideea este să fii cu ochii pe rezultat și să înțelegi că destinul ți-l faci tu. Uite, o victorie, câștigi ceva, ai parte de progres, îndepărtezi stresul, ai nevoie de odihnă, dar o decizie foarte corectă. Lucrurile, începând cu această săptămână, se îndreaptă către ce îți face ție cel mai bine. Sau ai capacitatea să iei această decizie foarte importantă pentru că este una care te duce pe tine acolo unde îți dorești, către relația potrivită, către casa pe care ți-o dorești sau către țară. La voi aici s-ar putea să fie ceva de ordin internațional, către o relocare. Dacă vrei să te relochezi, mai ales din punct de vedere legislativ sau pentru că aici nu te mai regăsești, progres înseamnă să te muți. Chiar dacă o iei de la început, da, este bine pentru tine să iei această decizie. Orice ar fi, este nevoie de efortul tău susținut aici și la nivel de relații, și la nivel de casă, și la nivel de familie. Orice efort al tău din această săptămână va fi răsplătit. Este de bun augur, ai parte de succes și de victorie. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o săptămână minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine data viitoare. Pa, pa!